este un proiect de suflet, întregul ansamblu, expozițiile care se desfășoară și, nu în ultimul rând, un proiect de suflet este și a strânge la oaltă oameni de bună calitate care confirmă pentru ceea ce fac și ceea ce sunt. Să vă spun două vorbe doar despre Tatiana Mihailovici, pe care am stat-o nu de mult și este un om uluitor de fain. Pentru mine, nu știu, a fost, nu pot să spun dragoste la prima vedere, dar apropierea a fost reală și a confirmat de fiecare dată. Prin ajutorul pe care mi-l acordă, prin sufletul ei extrem de generos și prin tot ceea ce face. Eu îi mulțumesc mult. Vreau să salut aici cu multă lume. Eu sunt extrem de invidioasă pentru câtă lume a putut să strângă dumneai și cât de puțină lume știu eu care pot să strâng. Dar sper să nu fie ultimul drum pe care îl faceți la Romanar. Este, în primul rând, o salut pe doamna viceprimar, care nu este la prima vizită și sper că nu nici la ultima. Mulțumesc! Salut pe părintele Eugen Răchiteanu, pe părintele Tuscanu, prieteni și oameni de suflet și care se adresează sufletului. Vă salut pe toți! O salut pe Anca, o salut pe Teobaciu, pe domnul Bârjoveanu, tot colectivul ăsta extraordinar de la primărie, pe care eu nu-l cunosc și încerc să-l cunosc. Eu aș vrea, pentru început, să dau cuvântul doamnei viceprimar, care ne va prezenta un salut din partea primăriei. Recunosc că sunt bucuroasă să mă aflu aici. Nu mă așteptam să fie sala neîncăpătoare. Știam că mă voi întâlni aici cu colegii Tatiane și colegii mei din primărie, dar recunosc că am fost plăcut surprinsă să văd și romașcan din alte domenii, prieteni dragi Tatianei și mie. Am apucat să savurez din lucrările pe care le-a expus doamna Mihailovici și sunt mândră că locuiesc în acele frânturi pe care dumneai le-a surprins. Sunt sigură că și dumneavoastră ați apucat să le vizualizați și să aveți în suflet ceea ce simt eu acum. Faptul că trăiesc într-un oraș minunat, cu oameni dragi, cu mulți oameni dragi, o felicit pe Tatiana că și-a îndeplinit unul din visele la care lucrează de mult. Sunt absolut sigură că va mai trasa de acum noi linii către vise mult mai mari. Are de altfel o grămadă de materiale din ce am surprins noi, colegii de la primărie, spunem doar așa, într-o paranteză, atunci când eram în concediu, veneam dimineața cu 10 minute mai devreme până ne pregăteam, savuram imaginile pe care ea le afișase pe pagina ei o seară înainte și ne bucuram. Sunt absolut sigură că va veni momentul să le revedem de, știu eu, cât de curând, sper, în dimensiuni mai mari, într-o expoziție. O felicit din tot sufletul, îi spun și ea știe de altfel că și domnul primar e alături de dumneaei, i-a și transmis aceasta. O felicit, așa cum vă spuneam, sunteți dragi și mă bucur că am ajuns în seara asta pentru că m-am întâlnit cu o grămadă de oameni dragi din Roma și asta dovedește că Tatiana e un liant între noi toți. Felicitări și succes mai departe! Mulțumesc! Aș vrea să adaug că expoziția doamnei Tatiana Mihailovici este însoțită și de prieteni. Părintele Eugen Răchiteanu are în cea de-a doua sală o expoziție de fotografie
care ilustrează imagini de la Santa Croce și care sunt dincolo de latura artistică, sunt revelatoare pentru noi toți și sunt ca o educație. Cel care va discuta referitor la personalitatea Tatianei Mihailovici și nu numai, ci și la opera ei, este Remus Ștefan, care o spune din punctul de vedere a unui specialist. Mai mult sau mai puțin? Mai mult sau mai puțin. Să spun, da, dacă ar fi să... Bună seara, bine ați venit, ne bucur să ne întâlnim. Specialist mai mult sau mai puțin, specialist în domeniul vizual. Mai puțin pe genul ăsta de imagine care este puțin diferit, fotografia documentă, fotografia de reportaj, se folosește de latura artistică a fotografiei, a cursurilor de fotografie, dar nu pune accentul pe asta pentru că nu încearcă în mod special să ne transmită stări, să ne vorbească despre altceva clădirea. Fotografia este un document care, dacă să zicem că l-am datat, fotografia documentară sau de reportaj, dacă l-am datat și l-am pune acolo, oricum noi l-avem o dată anume în sufletul nostru toți, orașul pe care e prezentat foarte frumos aici în fotografie, în pozele doamnei Tatiana. Și ce aș putea să vă spun despre documentul fotografic? Să face puțin mai personal decât o fotografie artistică în care poate să trebuie într-o stare de reverie, de visare sau cum am văzut la părintele Eugen Răchiteanu, foarte încântat. Până la urmă s-a creat un dialog între bisericile din Biserica Santa Croce și bisericile din Roma, ortodoxe și catolice. Am văzut fotografii cristale, puteți vedea Santa Croce, de exemplu, ziua, cu oameni, cu personaje, și Santa Croce noaptea. Deci aici nu așa ceva urmărește în genul ăsta de fotografie doamna Tatiana. Aici se urmărește fotografia de reporter, s-ar cere să fie cât se poate de lipsită de subiectivism, să fie cât mai obiectivă, dar totuși oameni fiind, până la urmă, toți suntem subiectivi și vedem lucrurile prin grila noastră de cunoștințe, de imagini, de ce am acumulat de-a lungul vieții. Mie îmi plac foarte mult fotografiile, sunt reușite la modul, deci aș putea spune, frumos din punct de vedere al fotografiei de document și de reportaj. Sunt frumoase, au încărcătură specifică, dar cred că cel mai important lucru de care ar părea că nu se poate vorbi la o fotografie de reportaj, până la urmă este dragostea sau iubirea din care pleacă tot această expoziție de fotografie. Iubirea față de locul în care trăim, pe care doamna Tatiana ne-l arată în cele mai frumoase postaze ale lui. Dacă cumva sunt în sală oameni care spun că orașul Roma nu e un oraș mic, un oraș care nu... expoziția de față contrazice. Chiar dacă e un oraș nu cu mulți locuitori, e un oraș cu foarte multă istorie. Și în poze se vede absolut, clădirile sunt din perioade diferite de timp făcute, construite, ridicate. Și lucrul ăsta e foarte important, pentru că orașul nostru e viu. Asta trebuie să vedem. Că sunt locuri, într-o parte se dărâm, în alta se construiește, asta se întâmplă absolut oriunde. Nu poate să fie totul la același nivel. Dar orașul este viu. Să mai adaug ceva, avem începând de la, nu știu care să mai fi, cele mai vechi biserica armenească, să spunem, sau către episcopii, cea mai, nu, biserica către episcopii, în fine. Și până la puntea de la Roma sau scena, pietonalul, scena din pietonal, care e destul de modern gândită și foarte interesantă ca lucrare de artă, trecem printr-o perioadă, din păcate nu-s datate și nici eu n-aș putea să vă spun exact date, dar avem Precista Mare, care este din perioada mai veche, Biserica Catolică, apoi Parcul și realizările, până la urmă, ca meserie, ca funcție. Doamna Tatiana trebuie să ne prezinte realizările orașului. Avem foarte multe fotografii și foarte frumoase cu ce s-a întâmplat cu biblioteca, cu primăria, cu fântâna arteziană, adică sunt lucruri, poate că după 2-3 săptămâni, noi ne plictisim, trecem prin ele, că nu s-a făcut nimic. Ei nu, astea sunt chiar de atunci, în momentul în care au fost inaugurate.
Ce să vă mai spun? A, de portrete, da. Și portretele sunt tot, fac parte tot dintr-o, din zona reportajului, pentru că sunt de la evenimente, marea majoritate, cu câteva mici excepții, dar au calitate fotografică foarte mare, adică au expresii, personajele, au atmosferă, au lumină bine găsită pe imagine. Adică, deja în portrete, în unele dintre portrete, deja numai doamna Tatiana frizează și cu fotografia artistică. Frizează, adică încearcă să ducă în latura artistică mai mult decât în cele documentare despre clădiri. Ce mi s-ar părea important de menționat aici, pentru că eu aș putea să încep altfel, dar cum am decurs discuția. Acum termin cu începutul. Știți? Mi se pare un act de foarte mare curaj să faci expoziții de fotografie în momentul ăsta de față în care suntem bombardați cu milioane de imagini virtuale, știți? Care imaginile respective au fost la timpul lor postate în mare majoritate și în virtual, nu? Sau o parte dintre ele. Și mi se pare un act de mare curaj și un act de dăruire, ce vorbeam mai devreme de dragoste, că sar de la una la alta, e dragoste față de orașul nostru și față de noi, de concetățenii doamnei Tatiana. Adică doamna Tatiana, până la urmă, nu vrea decât să împărtășească cu noi faptul că suntem concitadini, cred eu. Și să ne bucurăm în orașul ăsta pe care avem și să facem cât putem noi de frumușel, să nu zic. Artistic, da. Încercat să prezint foarte frumos. Da. Bine, eu acum, prin asta ține de starea interioară, bănuiesc, pentru că am avut o perioadă în care am făcut fotografia numai în mahalalele, numai zonele de periferie, râurile, adică exact ca temperamentul, atunci când eram opus ca... Nu mă interesa zona de centru, luam așa un jucuraș și pe margini și căutam. Da. Deci să termin cu începutul, e mare, foarte mare curaj și cred că e un act de dragoste, de împărtășire cu noi, a bucuriei că suntem în Romașcani. Mulțumesc! Nu să mai fac greșeala pe care am făcut-o altă dată și să nu dau cuvântul autoarei. Da. Și acum îmi reproșez și o să rămână ca un șanț să bat pe creier ce mi s-a întâmplat, așa că Tatiana... Înainte de Tatiana ajungea și eu câteva vorbe, împărtășesc impresia tuturor de aici, cred eu. Mă bucur foarte mult că ne aflăm aici într-o expoziție deosebită, cu niște imagini deosebite care doamna Tatiana îmi prezintă. Nu sunt un critic de fotografie, dar ceea ce remarc și emoția care mă cuprinde este că aceste imagini din municipiul nostru, care aparent sunt niște imagini statice, apar și îți dă o emoție deosebită, parcă ar fi dinamice, parcă ai venit să apuci de ele, să... extraordinar de frumoase, reușite. E o adevărată artă, doamna Tatiana Mihailovici. Și vă rog frumos să o țineți tot așa, că pe viitor să aduceți bucurie romașcanilor și să aduceți arta în oraș și să faceți fotografii și din alte părți ale lumii. De ce nu? Da, am făcut. Mulțumim foarte mult că ne încântați privirea cu aceste imagini deosebite. Mulțumesc! Eu nu vreau să spun prea multe, vreau doar să mulțumesc tuturor prietenilor mei care au venit în această seară într-un număr atât de mare. Vreau să mulțumesc presei care mă susține totdeauna și cu care încerc să am o relație cât mai bună, pentru că nu-i așa, presa te ridică, presa te coboară. Așa că mulțumesc, dragi prieteni din presă. Nu pot să nu amintesc pe cea care este vinovată de această idee a expoziției, și anume doamna profesor Liliana Chelariu, care mi-a fost cândva și șef la școala numărul 8, când era director adjunct și eu eram în învățământ.
și care, într-un moment greu din viața mea, a spus, de ce nu faci o expoziție? Și așa a luat naștere ideea acestor expoziții. Cui ar trebui să mai mulțumesc? Soțului meu, care mă susține financiar, moral și... care mi-l dedic atunci când mergem prin oraș, familiei Păduraru, Rodica și Cezar, care sunt niște oameni minunați prin tot ceea ce fac în această galerie și care încearcă să ridice standardele culturale ale orașului. Cred că nu mai știu cui trebuie să mulțumesc. Doamnei viceprimar, colegilor mei din primărie, și tuturor celor care sunteți aici astăzi prezenți. Eu am avut de-a lungul timpului de învățat de la toți. Profesori, elevi, colegi, mentori, pentru că întotdeauna am ținut cont de un slogan al Maicii Tereza care spune că în viața noastră unii oameni apar ca o binecuvântare, iar alții ca o lecție. Și de asta am încercat să învăț de la toți. Și gata. Mulțumesc! Aș vrea să închei înainte de a ruga, nu știe nimic, dar de a ruga pe Părintele Eugen să ne spună două vorbe despre expoziția dumnealui și despre evenimentul care va da loc foarte curând. Vă rog, Părinte. Bună seara! Nu sunt așa cum este Părintele Țuscanu Florin în haină, dar tot preoții sunt. Într-adevăr, am multe emoții pentru că doamna Rodica nu mi-a spus dinainte. Sâmbăta viitoare, adică 18 august, la ora 10:30, în această locație, vom face lansarea de două cărți scrise împreună cu Părintele Constantin Necula. Părintele Constantin Necula va veni la Roma și împreună vom lansa aceste două cărți, nu numai cărțile despre icoană, dar și despre Bazilica Santa Croce, care este, de fapt, o punte între Orient și Occident. Tot în cadrul acestui eveniment vom verniza și mica expoziție de fotografie. De ce? Domnul profesor spunea la un moment dat că trebuie să avem dragoste față de ceea ce facem. Cum doamna Mihaela are dragoste față de servicii și față de fotografie, arta fotografică, și eu am dragoste față de biserica unde slujesc la Florența, în Bazilica Santa Croce, și am vrut să aduc Bazilica Santa Croce aici la Roma. Cum, de fapt, în iulie, de pe 15 iulie până pe 25 iulie, Maria Bogdana Uonu și alte două fetițe din Roma au adus o expoziție de pictură la Florența. M-am simțit la Roma. Deci la Florența mă simt la Roma și la Roma mă simt la Florența. Deci acesta a fost sentimentul pentru care am dorit împreună cu Părintele Constantin Necula să lansăm aici cele două cărți și să aducem aceste fotografii drept ca un moment de prețuire pentru romașcani. Chiar dacă nu sunt romașcan, sunt băcăuan, dar am băut apă din această minunată apă a Romanului și sunt romașcan din adopție. Mulțumesc! Vă invit să vizionați expoziția, să aduceți critici, de ce nu, și apoi să servim împreună o prăjitură, pahar de suc și de vin. Mai voiam să amintesc ceva, cer scuze, am uitat să spun, să adresez mulțumirile mele domnului Mititelu, un fotograf cu mare experiență, cel care mi-a dat, singurul de altfel, care mi-a dat niște sfaturi la început, acum 7 ani în urmă, și care astăzi este prezent alături de mine. Da, vă rog să vă mulțumesc.